Salutare, prieteni! Jucăm un Counter și astăzi să vă arăt cum fugim noi de cuțite cu Berry. Geronimo! A murit pe sponge. Ce ai făcut, cum ai mărit? Am murit, da, că mi s-a dus într-o parte cuțitul și m-a dus. Geronimo! Murim! Băi, ia să vezi acum. Ui! S-a dat apă. Bă, nu vrea să sare, ești nebun? M-am omorât. Aha, vină cu ace. Oh, bine, comule! Deci așa vedeți, dacă vedeți pe cineva cu cuțitul, faceți cum face Berry. Berry, du-te în față. Du-te în față. Dar nu mai săriți, bă. I-am fugit în spate. Nu face dacă vă ține. Eu nu fug, uite. Hai Croca, ești șmecher? Hai vină aici, uite-te pe mine. Hai, ești șmecher? Eu sunt tare ca floare, vreți să vedeți? Hai mă, vină cu unde ești. Berry, stai mă, bă, Berry, stai așa. Hai mă, vină, ești tare ca floarul. Vezi, bă, că e tare în apă. Bine! N-am nimerit în apă. Hai mă, bă, du-te în față, du-te în față, fia, că acum suntem 2 la 1, dă-te că mă duc eu. Dă-te! Am sărit în apă. Da, să gândesc tot pe asta. Berry, du-te în față, du-te în față! A fugit. La vedere, Berry! Asta la vista, baby! A sărit peste capul lui. Și la mine în spatele meu. Ce-am zis? Bă, vezi că vine în spate, băi! Iubi! Ui! Ce bun sunt! Cum am pe mine. Hai mă, vină cu ala că ai curaj. Hai mă, la, că ești tare ca fularul aici, hai. Hai mă, vină cu ala, ești tare ca fularul. Hai, vină cu ala. This is... Bă, m-am omorât, ești nebun. Nu mă, mie nu mai merge când vreau să iau W cu A. Știi că mă dau în față și mă dau și în stânga. Ui! Dar acum mă dă în față dacă dau pe toate portele. Bă, m-am omorât, nu mai. Deci atât a fost pentru asta în lume, nu uitați. Când vă vede cineva cu cuțitul, fugiți, dai, nu mai stați. Salut!